Echipa de handbal masculin SCM Politehnica Timișoara a câștigat meciul disputat acasă în etapa 3-a a Ligii Zimbrilor. A fost 33-28 după 17-13 la pauză, în derbiul studențesc cu CSU Suceava. Meciul din sala Constantin Jude a stat în cumpănă doar în minutul 39, când bucovinenii s-au apropiat la un singur gol, 21-20 după 3 goluri înscrise de Alin Roșu. Golgheterii gazdelor au fost Sadoviac numai puțin de 12 goluri și Cioc cu 7 reușite. Elevii antrenorilor Atila Horvat și Sorin Sărândan sunt pe locul 9 în clasament cu 3 puncte. Etapa viitoare, timișorenii vor juca tot acasă duminică de la ora 11 cu CSM București, aflată 2 poziții mai sus cu același punctaj. Pentru a putea asista la meciul din sala Constantin Jude, spectatorii, nu însă și minorii, trebuie să facă dovada vaccinării sau a unui test negativ. În incinta sălii, masca este obligatorie. Teste rapide pot fi efectuate și la intrarea în sală, la prețul de 25 de lei. Liderul ierarhiei în Liga Zimbrilor este Dinamo, care a jucat un meci în plus și are victorii pe linie. Campioana antitre Dinamo participă în acest sezon în grupele Ligii Campionilor. Antrenorul dinamoviștilor este din acest sezon celebrul spaniol Javier Pascual. El a mai fost 12 ani pe banca Barcelonei și a câștigat numai puțin de 61 de trofei alături de clubul catalan. Pascual a semnat un contract pe 3 ani și cu Federația Română de Handbal și are ca obiectiv calificarea națională la Jocurile Olimpice de la Paris.